Bună ziua, dragii mei, și bun găsit la o nouă ediție a emisiunii Talent și Pasiune. Mă bucur tare mult că sunteți și astăzi alături de noi în fața micilor ecrane și vin cu un invitat foarte, foarte drag și un copil tare, tare talentat, Cristiana Damian. Bună, Cristiana, care a venit tocmai de la Sibiu, să știți, pentru această filmare. Tu te-ai născut în Sibiu, nu? Da, bună ziua! Bună, bine ai venit! Câți ani ai tu, Cristiana? Eu am 12 ani. 12 ani. Și ce clasă ești? Trec pe clasa a 7-a. A 7-a? Deci perioada grea încă n-a început la tine, urmează. Nu. Și la ce școală ești din Sibiu? Sunt la Colegiul Național Gheorghe Lazar din Sibiu. O școală foarte bună, da, de altfel. Felicitări! Mulțumesc. Și tu faci muzică de cât timp? Fac muzică de la vârsta de 5 ani și jumătate, adică aproximativ 7 ani. De 7 ani. Și te pregătești cu cineva în Sibiu sau faci în București? Mă pregătesc cu doamna Olivia Scrobote de la Liceul de Artă din Sibiu, cu doamna Ozana Barabancea din București și de curând am început cursurile de canto și corodica Popa Comănici. Care este din Sibiu. Da. Uite câtă pleiadă de profesori stau în spatele tău în pregătirea ta și știu de asemenea că tu ai participat la foarte multe concursuri și festivaluri. Acum n-am să te întreb în decursul celor 7 ani sau de când ai spus tu că faci canto, măcar îți spune-ne de anul ăsta. Ce premii ai câștigat și la câte festivaluri ai mers? Anul acesta am fost la peste 10 festivaluri în total. Cele mai importante dintre ele au fost Music My Love de la București, de unde am luat trofeul Marele Viorela Filip. Felicitări! De la Hermannstadt Fest din Sibiu, unde am luat trofeul de excelență Domnii Music Star. Și premiul special, care l-am luat la un concurs online, câștigat de la o doamnă, de la o cântăreață din Canada, numită Cătălina Mirică, care mi-a oferit 3 ore online pe Zoom cu ea, iar din acest premiu mi s-a oferit o mare colaborare. Deci ai avut o oportunitate extraordinară, o șansă. Da. Iar noi am vorbit cu Cătălina și ne-a oferit o portiță foarte mare. Iar în această vară vom merge în Canada pentru a cânta la un festival mare de acolo și pentru a mai participa la câteva interviuri și spectacole organizate în comunitatea franceză. Foarte frumos! Tu mi-ai spus înainte, că noi am vorbit puțin și înainte de emisiune, și mi-ai spus că dumneaei te-a pus în legătură și cu un coach foarte mare care se pregătește pe un artist renumit. Spune-mi tu. Da. M-a pus în legătură cu profesoara Celine Dion, vocal coach-ul ei, Monique Cardinal, cu care am avut ocazia să fac o oră online și mă voi întâlni cu ea fizic când voi merge în Canada. Wow, păi da, e minunat, este o șansă unică și mă bucur foarte mult pentru tine, pentru că, uite, ce oportunitate a putut să-ți deschidă această colaborare mică sau această participare care ar părea, zici că nu e așa importantă, că este doar pe Zoom, că este online, dar a fost foarte important pentru tine și îți deschide o ușă către scenele lumii. Sigur. Eu de asemenea știu că tu ai mai participat și ca invitat în spectacole, deci nu numai ca și concurent la festivaluri, nu? Da. Acum câteva luni, în 16 aprilie, doamna Ozana Barabancea m-a invitat să cânt piesa mea originală compusă de Codrus Croitorul pe versurile lui Marius Enescu, Ce e rău, ce e bine, să o cânt cu orchestra ei, Lumini Sonore, pe scena de la Teatrul Elisabeta. Foarte frumos. Și cum a fost experiența asta pentru tine? Pentru că ai avut în spate o multitudine de artiști, o orchestră de adevăratele care au cântat live pe scenă și mulți alți interpreți. Presupun că au mai fost și alți interpreți invitați în spectacol, nu? Da, a fost invitată doamna Orlinda Morava, soprană din Albania, domnul Cristian Faur, compozitor, fiul și fiica doamnei Ozana Barabancea, și au mai fost și mulți. Cred că și Vlad Miriță, parcă știu că a fost atunci. Da. Foarte frumos. Cum a fost experiența asta pentru tine? Ai avut emoții mari? Cum te-ai simțit? Am avut emoții, deoarece a fost prima dată când am cântat cu orchestră, dar a fost un sentiment foarte frumos.
Deci te-ai simțit un artist în adevăratul sens al cuvântului. Presupun că ați avut și repetiții înainte, Da. au fost și partea de pregătire la care ai participat, nu? Da. Foarte frumos. Și părinții tăi ce spun despre realizările tale? Sunt mândri? Sunt foarte mândri. Mă bucur tare mult, draga mea. Păi și acum, în afară de această plecare în Canada, ce alte proiecte de viitor mai ai? Și mă refer acum la cele din categoria muzicală. Îmi doresc să continui mai departe cu muzica, să merg la conservator și, cine știe, poate câștig și o bursă sau să merg în străinătate cu muzica și sper să reușesc. Foarte bun. Eu ce să zic, îți urez succes și sper să ajungi ceea ce-ți dorești. Dar și uite, și înainte de asta, că avem pregătit și un videoclip cu tine pe care tu ni l-ai adus și abia aștept să îl punem, să-l vadă și telespectatorii. Vroiam să te întreb dacă ai artiști preferați. Nu știu, ți-ar plăcea să fii ca cine din România și apoi să-mi dai un artist din afara țării? Din România îmi place foarte mult de doamna soprană Irina Baianț, îmi place foarte mult vocea ei, este o artistă minunată. Iar din afara țării îmi place foarte mult de o cântăreață numită Fauzia, este canadiană. Uite, m-a inspirat foarte mult, deoarece... Ajungi chiar în țara ei de data aceasta, da. M-a inspirat foarte mult deoarece își compune singură piesele și versurile și melodia. Și chiar dacă nu are așa de multă faimă, ea tot continuă să cânte și îi place. O face din pasiune, da. Într-adevăr, și o plăcere și asta se simte foarte mult în momentul în care un artist face lucrul ăsta din pasiune și nu pur și simplu de a avea neapărat o carieră. Da. Contează foarte mult să pui suflet în tot ceea ce faci. Draga mea, eu îți urez mult succes în tot ce faci tu și în proiecte și o să te aștept să mai vii la noi în emisiune, să Sigur, ne arăți, poate vii să ne arăți filmulețe sau să ne cânti altceva după venirea ta din Canada. Da, sigur. Bun, mulțumesc tare mult. Și uite, acum mulțumesc. am să rog pe colegii mei din regie să ne difuzeze videoclipul cu tine și apoi o să te așteptăm să ne și cânti o piesă. Sigur, vă mulțumesc. Mulțumesc și eu. Să aflu și eu unde a fugit iubirea, s-a ascuns cu fericirea, mă întreb. Dacă aș ști, poate că totul ar fi ușor și aș putea să pășesc din treaptă în treaptă, să aleg calea ce dreaptă în viitor. Toată lumea susține.
Iată-ne din nou în studio, superbă piesă, într-adevăr, felicitări, Cristiana, foarte frumoasă piesă a lui Codruț Croitoru, Ce rău, ce e bine. Nu știu, ai avut vreo influență asupra acestei piese? Ți-ai dorit tu ceva de a ieșit așa frumoasă? Sau a fost așa, au simțit ei pentru tine, compozitorul și textierul? Nu mi-am dorit neapărat să fie într-un fel, dar a ieșit o piesă foarte minunată. Foarte frumoasă și videoclipul, foarte, foarte frumos. Când ai filmat videoclipul? Videoclipul l-am filmat acum aproximativ 6 luni. În București sau la Sibiu? La Sibiu. Foarte frumos, foarte frumos. Felicitări! Vă mulțumesc! Înainte să ne cânti, uite, vreau să te întreb un pic și despre revista a cărui redactor șef ești, că ai apucat să mă spui un pic. Și vreau să te întreb despre ce se scrie în revista aceasta și care este ultimul articol pe care l-ai scris tu. Pentru că, uite, o latură și jurnalistică a ta. Da. În ultimul an am fost redactor șef la revista școlii Colegiului Gheorghe Lazar din Sibiu. Bibliotecara fiind doamna Marinela Rusu. Ei a plăcut foarte mult de mine și m-a rugat să fiu redactor șef. I-a plăcut și foarte mult cum scrii, probabil. Da. Adică, cu siguranță. Și un articol pentru care l-am scris în revistă este unul despre experiența mea în muzică, despre cum am ajuns eu să cânt și să ajung la această performanță în muzică. Iar un articol viitor pe care o să-l scriu în următoarea revistă este despre experiența mea pe care o voi avea în Canada. O pagină de jurnal. Ce frumos! Păi, da, trebuie să ne anunți și pe noi, să vedem și noi ce o să... Nu mai zic că am scos te chem aici ca să ne povestești în direct aici, să știm exact ce și cum, să aflăm noutățile. Felicitări și stai așa că mai vreau să te mai întreb eu ceva. Am auzit de altfel că ți-e place foarte mult și șahul. Da. Am început să joc șah la vârsta de 4 ani și jumătate. Am mers la multe concursuri și am luat premii foarte mari. Unul dintre cele mai mari premii l-am luat la vârsta de 6 ani, la mare, la Cap Aurora, unde la grupa mea de vârstă am luat premiul întâi și am câștigat și primii mei bani în șah. Wow! Și după aceea am continuat să joc șah, de performanță chiar. Și în continuare am luat premii și deci ai o pasiune, uite câte pasiuni ai și talent în același timp. Cânți, scrii, joci șah, măi, dar și am înțeles că vrei să te faci și arhitect. Da. Așa mi-ai spus tu la un moment dat mie. Da. Deci uite câte lucruri frumoase îți plac și toate implică talent și pasiune. Mulțumesc tare, tare mult, draga mea, pentru prezența în emisiune și nu uita că te aștept când te întorci din Canada să povestim, să-mi spui ce și cum. Sigur. Și experiența. Cine știe, poate întâlnești și pe Celine Dion, acum totul e posibil, nu? Da. Da, așteptăm atunci să revii și te invit să ne cânti încă o piesă. Sigur. Mulțumim tare mult. Cu drag. N-am uitat nici acum vechile întâlniri. Mă priveai și uitai să mai respiri. Și ca orice alt bărbat îți plăcea să fii curtat, dar eu cred că m-ai iubit cu adevărat. Mă durea să te știu cu altcineva. Îți era mai comod să fii cu ea. Când eram doar amândoi, îmi jurai că a doua zi îi vei spune și ei totul despre noi. Tu n-ai avut curaj, nici chiar de dragul meu. M-am întrebat mereu de ce alea
Iată-ne din nou în platou, alături de o nouă invitată, Bianca Hanu. Bună, Bianca! Bună ziua! Bine ai venit la noi! Trebuie să vă spun că Bianca este și ea o trofeistă, a luat marele trofeu la Festivalul Music My Love pe Viorela Filip acum pe 7 mai. Felicitări, draga mea! Uite, astăzi am avut două concurente din festival care au câștigat marele trofee, unul dintre marele trofee. Și să anunțăm că pe 6-7 august are loc o nouă ediție a festivalului pentru cine este interesat la Tuzla, așa că vă așteptăm să vă înscrieți că se poate. Și o să vedem acum și să ne spui tu cum ai ajuns la această performanță. De unde, când ai început tu să cânti și cât ai muncit ca să ajungi aici? De la vârsta de 3 ani, 4 ani, am început să cânt primul meu la mulți ani, alături de bunicul meu, care acum a murit, din păcate. El m-a învățat să cânt, el m-a învățat să cânt la pian și un om extraordinar. Și ți-a insuflat dragostea pentru muzică. Da. Dar am văzut și în tine un potențial, da. cu siguranță. Făceam vocalize. Da, nu mă așteptam nici eu că o să și le făceai cu plăcere, presupun că nu a fost o corvoadă. Da. Și mama a zis că ar trebui să mă ducă la un curs de canto și așa l-am întâlnit pe domnul profesor Alin Nicodim, un om extraordinar. Și el are o producție, Hit Music Talent, dacă vreți să intrați pe pagina lui de Facebook, Hit Music Talent, și am făcut am avut două piese acum lansate una este lansată în 2019, cealaltă lansată în 2020, Nu e timp și să nu mai pleci. Și dacă vreți, puteți să le găsiți pe YouTube, Bianca Hanu. Nu e timp foarte și bine, să nu mai pleci. Da. Păi și nu te-am întrebat câți ani ai tu? Am 16 ani. 16 ani, deci ai început de la 4-5 ani și la 16 ani se văd rezultatele. Dar presupun că tu ai mai participat și la alte festivaluri, nu? De mică ai tot fost participantă, nu? La festivaluri, concursuri? Da, primul meu festival a fost November Music Fest. Eram super emoționată. Am cântat o piesă tot așa mai veche, dar nu mai am așteptat să iau locul 2 și juriul să mă aprecieze așa de mult și eram, wow, fascinată. Și anul ăsta, la câte festivaluri ai participat? Anul acesta nu prea mai am participat la festivaluri decât la festivaluri de teatru. Primăvera. Ia uite, deci am luat trofeul Masca, trofeul cel mai mare. Ce frumos! Deci tu faci și teatru pe lângă muzică. Și am participat cu un fragment din filmul My Darling Eliza, adaptat după Pygmalion. Și super. Deci tu faci un fel de musical. Da, deci musical. combini muzica cu teatru. Da. Sau te poți duce chiar către un teatru de revistă în viitor. Da. Îți place? Te-ar atenta lucrul acesta? Da. Să înțeleg că cariera ta muzicală va avea tot timpul legătură și cu teatru? Da. Sau poți să faci diferența? Ce îți place mai mult? Teatrul îți place cel mai mult? Și ești într-un club de teatru undeva? Activezi? Da. TMCB, Teatrul Muzical de Copii pentru Copii București, la Teatrul Ion Dacian. Din păcate, având în vedere că a venit această pandemie, nu s-au mai ținut cursuri, dar sperăm că în acest an putem să facem repetiții și să o luăm de la zero. Și ce spectacole ați mai lucrat sau unde ai mai evoluat tu? Parcul de distracții. Alături de Dana Rotaru, regizoarea, și Andrei Tudor. Am cântat cu orchestra, cu corul, extraordinar. Aveam niște emoții și chiar îmi pare rău că a venit această pandemie și s-a mai oprit un pic. Dar încet o să ne reluăm activitatea și vom reveni la normal. Eu te-am văzut pe contul tău de Facebook, ai mai fost în spectacole anul ăsta. Da. Și unde ați mai avut reprezentații? La Palatul Copiilor am avut un spectacol, am luat trofeul pentru cea mai bună... din București sau din Ploiești? Din Ploiești. Pentru că să spunem telespectatorilor că tu ești din Ploiești. Și am luat trofeul pentru cea mai bună voce feminină. Oh, felicitări! Da, mulțumesc! Ei, și cum te simți tu când ești pe scenă și când vezi bucuria de pe chipurile spectatorilor? Da, superb! La un moment dat ce ești pe scenă trebuie să transmiți spectatorilor și chiar și telespectatorilor
emoțiile pe care le ai, să intri în pielea personajului, să trăiești clipa. Foarte frumos spus. Eu cred că toate lucrurile astea le-ai învățat și cumva și prin prisma teatrului. Da, cu siguranță. Pentru că, uite, vezi, contează foarte mult să știi să cucerești publicul, nu neapărat numai prin voce, talentul tău vocal, cumva e un joc al scenei. Și probabil că e un lucru complet ceea ce faci tu acum, teatru, muzică. Da. Ai fost atrasă și de instrument? Da, pianul. Studiezi pian? Da. Eu, având în vedere că sunt elevă la Colegiul de Arte Carmen Silva din Ploiești, studiez pian tehnic. Este destul de greu, că sunt începător. Și am participat la niște cursuri de chitară clasică vara trecută și, într-un fel, sunt mult mai atrasă de pian decât de chitară, pentru că e cam greuț la chitară, pentru că trebuie să apeși bine corzile și de obicei mă durau degetele. Da, așa e, că am încercat și eu odată să fac chitară și într-adevăr este destul de dureros în prima fază, da. Dar e un instrument superb și chitara, într-adevăr, și este mult mai ușor transportabil, în sensul că poți să-l iei cu tine oriunde. Da. Și poți să faci o impresie bună sau să destinzi atmosfera. Da. Dar probabil că va rămâne în continuare preferatul tău tot pianul. Da. Și pe mai departe te gândești să te îndrepți către o carieră artistică, cu siguranță. Da. Ce-ți dorești să faci? Să ajung la UNATC, la facultatea... Deci mergi pe teatru. Da, pe teatru. Fapt, care va avea și o latură muzicală. Nu vei alege conservatorul. Ești încă în dilemă? Da. Mă gândesc să dau și la conservator, pentru că cine știe. Dar este destul de dificil pentru teorie și solfegii, că trebuie solfegia, trebuie muncă. E muncă. Oricum, nimic nu se poate face fără muncă. Și tu știi foarte bine asta. Pentru că nu ajunge să ai numai talent și pasiune. Trebuie foarte multă muncă în spatele unui artist, într-adevăr. Bun, mă bucur tare mult că te-am avut astăzi aici și acum aștept să ne cânti. Ce o să ne cânti tu astăzi? Opera 2 și Rolling in the Deep. Piese foarte frumoase în care probabil că îți vom identifica și calitățile de actor, artist pe scenă. Mulțumesc tare mult și te mai așteptăm la noi și așteptăm să ne cânti. Succes! Mulțumesc!
and it's bringing me out the dark. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and sound me out, and I lay your sheep bare. See how I live with every piece of you. Don't underestimate the things that I will do. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch, and it's bringing me out the dark. The scars of your love remind me of us that keep me thinking that we almost had it all. The scars of your love, they leave me breathless. I can't help feeling we could have had it all. Rolling in the deep, you had my heart inside your head, and you played to the beat. Baby, I have no story to be told, but I heard on a new, and I'm gonna make your head burn. Think of me in the depths of your despair. Make a home down there, 'cause mine sure won't be shared. The scars of your love remind me of us that keep me thinking that we almost